Vă salut, prieteni, eu sunt Mari și astăzi ne vom juca City Racing Light. Ce ești fi? Hai să ne uităm la video. Bătaie. Ce să fie titlul la acest video? Bătaie. Ce titlul? Bătaie. Ce vrei? Bătaie. Bătaie, mă, ce-a făcut castel? Știți deja de ce n-am postat zilele astea? Așa. Haideți, mâna de bani? Da. Așa. Drie. Înapoi. Multijucători. Ia să jucăm! Jucăm în Tokyo. Hai. Nu, eu vreau altă mașină. Hai. Dacă vă place, puneți like, abonați-vă și ce știu eu. Mai bine, mă, chiar că zice că ești în Tokyo. Mamă, cine țipă halul pe fundal? M-am deportat-vă. Uată, nu mă am baterie, sper să nu se vadă chiar așa de pe filmare. Ești chiar prost, man. Păi, eu mă bag la un samp, că e joc cu samp foarte mult. Sau la Minecraft ceva. Nu m-au întrecut ăștia. Haide. Te-am lăsat pe spate. Dar au fost două lepuri. Am puțin filmare că primele meu cum l-am învățat așa de deștept și deschide ușa singur. A vrut să intre. Și da. Eu cred că cam atât a fost pentru acest episod. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Puneți like, abonați-vă, pa, pa!